Povestea unei îngrijitoare românce se termină în fața judecătorului din Italia și riscă să fie condamnată. Un caz care face ecou după ce românca a sosit în Italia pentru muncă și a ajuns să se confrunte acum cu un proces pentru imigrare ilegală. Conform știri diaspora.ro, povestea își are origine în anul 2019, când femeia, în vârstă de 53 de ani, originară din România, ajunge în Italia în căutarea unui loc de muncă. Obține un prim permis de ședere, apoi apelează la sindicatul care îi găsește un loc de muncă ca îngrijitoare într-o familie din Brianza, unde are grijă de o femeie în vârstă de 94 de ani și care are nevoie de o asistență zilnică zi și noapte. Primele luni sunt minunate, badanta româncă se simte bine și între timp întâlnește un domn distins care locuiește lângă vila pensionarei. Se naște o prietenie care în timp devine ceva mai mult și începe o relație adevărată. Între timp, starea pensionarei se înrăutățește, iar badantei românce îi vine din ce în ce mai greu să aibă grijă de ea singură. Astfel le cere membrilor familiei bătrânei un ajutor măcar jumătate de zi. Răspunsul familiei este clar nu, iar apoi merge la sindicatul care i-a găsit postul de muncă unde ilustrează situația și după câteva discuții renunță și își dă demisia. Motivul: nu mai pot face față singură solicitărilor femeii pe care o asist. A doua zi după demisia badantei românce, Agenția Provincială de Ocupare a Forței de Muncă, LECO, raportează la parchet cazul femeii, fosta îngrijitoare aflată la acea vreme într-o formă ilegală în Italia. Câteva săptămâni mai târziu, românca se căsătorește cu iubitul ei, care este cu 3 ani mai tânăr, dar conform legii, în acele săptămâni dintre demisia ca îngrijitoare și căsătorie, șederea a fost ilegală. Pentru aceasta a ajuns în instanță și trebuie să răspundă pentru imigrația ilegală. Procesul este în desfășurare, relatează știri diaspora.ro.